Ai simțit vreodată că o decizie pe care o iei este influențată mai mult de felul în care ți se prezintă informația decât de informația în sine? Fie că vorbim despre produse la supermarket, știri și chiar investiții financiare, modul în care un mesaj este încadrat, adică ambalat și prezentat, are un impact uriaș asupra percepției noastre și implicit asupra alegerilor pe care le facem. Acest fenomen psihologic, cunoscut sub numele de efectul de încadrare, numit framing effect în engleză, este o forță puternică care ne ghidează subconștient deciziile, adesea fără să ne dăm seama. Rămâi până la finalul videoclipului pentru că vorbesc despre felul în care sunt prezentate riscurile în lumea bursieră. Înțelegerea acestui efect ne poate ajuta să fim conștienți și raționali în tot ceea ce facem. Vă salut! Sunt Cătălin Amandi și mă ocup cu grafică, investiții și trading. Cât timp rulează intro, lăsați-mi un comentariu. Ați fost influențați în deciziile voastre de modul în care era ambalată informația? Scopul acestei prezentări este educativ și exemplele oferite nu sunt recomandări de investiții. Haideți să revenim la subiectul de astăzi. Efectul de încadrare se referă la modul în care ne este prezentată o informație, cum este ambalată. Nu contează doar ce ni se spune, ci și cum ni se spune. Gândește-te la o ramă de tablou. Aceeași poză poate arăta complet diferit în două rame diferite, nu? La fel și informațiile. Modul în care o informație este încadrată sau prezentată ne poate face să o percepem într-un mod mai pozitiv sau mai negativ, chiar dacă în esență este exact același lucru. Un exemplu clasic este cel cu produsele alimentare. Imaginează-ți că ești la cumpărături și vezi două produse identice. Unul scrie pe etichetă 90% fără grăsime, iar celălalt cu 10% grăsime. Ce alegi? Majoritatea oamenilor ar alege produsul 90% fără grăsime. De ce? Pentru că fără grăsime sună mult mai bine și mai sănătos decât cu 10% grăsime, chiar dacă din punct de vedere matematic ambele etichete descriu exact același lucru. Diferența este doar în felul în care informația este prezentată. Haideți să vedem cum ne influențează în viața de zi cu zi. Efectul de încadrare nu apare doar la cumpărături, îl întâlnim peste tot. Felul în care un eveniment este prezentat de un anumit post de știri poate influența cum percepem noi acel eveniment sau persoana implicată. Un politician poate fi descris ca fiind ferm sau încăpățânat, în funcție de perspectiva pe care vrea să o transmită cel care relatează. În marketing și publicitate, companiile știu foarte bine cum să folosească acest efect în avantajul lor. De exemplu, un abonament lunar la sală poate fi prezentat ca doar 10 lei pe zi, în loc de 300 de lei pe lună. 10 lei pe zi sună mai accesibil și mai puțin intimidant. Chiar și când vorbim cu prietenii sau familia, putem folosi inconștient efectul de încadrare. Dacă vrei să convingi pe cineva să te ajute la ceva, poți spune ar fi o mare ușurare pentru mine, în loc de trebuie să mă ajuți. Prima variantă pune accent pe beneficiul celuilalt, nu pe obligație. Alt exemplu ar fi la medic, unde un tratament cu șanse de supraviețuire de 70% sună mult mai bine decât unul cu șanse de deces de 30%, deși este vorba de același lucru. Creierul nostru caută mereu scurtături pentru a lua decizii mai rapid. Atunci când o informație este prezentată într-un mod pozitiv, tindem să o acceptăm mai ușor și să vedem beneficiile. Când este prezentată negativ, ne activăm instinctul de a evita riscurile. E o chestiune de percepție. Cel mai important este să fim conștienți de existența acestui efect. Când te confrunți cu o decizie, încearcă să te întrebi cum i-a fost prezentată această informație. Este altă modalitate de a privi lucrurile? Care sunt faptele pure, fără ambalaj? Dacă spui aceste întrebări, vei reuși să vezi dincolo de rama informației și să iei decizii mai bine informate, bazate pe fapte, nu doar pe felul în care sună ceva. Nu te lăsa păcălit de cuvinte frumoase sau de prezentări înșelătoare.
Am vorbit despre cum felul în care este prezentată o informație ne influențează alegerile zilnice. Dar când vine vorba despre banii noștri, de investiții sau de trading, acest efect de încadrare devine și mai puternic și uneori poate fi o capcană periculoasă. Haideți să vedem cum funcționează și cum ne poate influența deciziile financiare. Imaginează-ți că ești un investitor sau vrei să începi să tranzacționezi la bursă. Aici, deciziile rapide și bine informate sunt esențiale, însă efectul de încadrare poate distorsiona modul în care percepem riscurile și oportunitățile, făcându-ne să luăm decizii care nu sunt întotdeauna în interesul nostru. Să zicem că un broker sau o platformă de investiții îți prezintă două fonduri de investiții. Fondul A a avut un randament de 90% în ultimii 5 ani, dar au existat și perioade de scădere. Fondul B a avut o rată de succes de 90% în protejarea capitalului în ultimii 5 ani, deși randamentul mediu a fost mai mic. Chiar dacă ambele fraze pot descrie același fond sau fonduri similare, felul în care sunt încadrate va influența percepția ta. Randament de 90% sună extrem de atrăgător pentru cei care vor profit, în timp ce protejarea capitalului va atrage pe cei mai prudenți. Unii ar putea alege fondul A doar pentru cifra mare, ignorând perioade de scădere, care pot însemna pierderi semnificative. Hai să luăm alt exemplu despre riscul și pierderile. Aici, efectul de încadrare este cel mai subtil și periculos. Scenariul 1. Încadrare pozitivă. Un consultant îți spune: dacă investești în această acțiune, ai 70% șanse să câștigi bani. Sună bine, nu? Te gândești la câștiguri. Scenariul 2. Încadrare negativă. Același consultant îți spune: dacă investești în această acțiune, există 30% șanse să pierzi bani. Aici te gândești la pierderi și la riscul de a-ți diminua capitalul. Matematic este același lucru, dar studiile arată că oamenii sunt mult mai predispuși să evite o pierdere decât să urmărească un câștig de aceeași valoare. Așa că, sub impulsul fricii de pierdere, mulți ar putea evita investiția de scenariul 2, chiar dacă perspectivele de câștig sunt la fel de mari. Un alt exemplu ar fi pierderi nerealizate versus pierderi reale. Ai cumpărat niște acțiuni și prețul lor a scăzut. Acum sunt sub prețul la care le-ai cumpărat. Brokerul tău îți spune: nu ai pierdut bani încă, doar dacă vinzi acum, ceea ce este o încadrare pozitivă care te încurajează să ții acțiuni sperând la o revenire. Însă dacă spune: ai o pierdere de X lei la această investiție, este vorba despre o încadrare negativă care subliniază pierderea și te face să te gândești să vinzi pentru a limita paguba. Mulți investitori, sub influența primei încadrări, aleg să țină de acțiuni chiar și atunci când ar fi mai rațional să le vândă, doar pentru că nu vor să oficializeze pierderea. Aceasta se numește aversiune la pierdere și este un alt comportament uman care e amplificat de efectul de încadrare. Episodul 51 din playlistul Biasuri cognitive Mindset de investitor și trader este special despre aversiunea la pierdere, numită în engleză Loss Aversion Bias. Efectul de încadrare poate face ca o investiție riscantă să pară mai sigură sau invers, influențându-te să iei decizii nepotrivite cu toleranța ta la risc. Prezentarea informațiilor în termen de câștig sau pierdere directă poate declanșa emoții puternice, cum ar fi lăcomia sau frica, ducând la decizii pripite. De asemenea, poate să te facă să te abați de la strategia ta inițială de investiții, bazată pe obiective pe termen lung, în favoarea unor câștiguri rapide sau a evitării unor pierderi percepute. O încadrare prea pozitivă poate duce la supraîncredere și la asumarea de riscuri prea mari, în timp ce o încadrare negativă poate genera frică exagerată și ratarea unor oportunități bune. Când vine vorba despre bani, e important să fii vigilent. Nu te mulțumi cu formulări generale. Cere cifre, date istorice, procente clare atât pentru câștiguri cât și pentru pierderi potențiale. Dacă cineva îți prezintă o situație într-un mod, încearcă să o reformulezi singur și în sens invers. De exemplu, dacă ți se spune 70% șanse de câștig, gândește-te automat 30% șanse de pierdere. Ascultă mai multe păreri, citește analize din surse diferite. Fiecare poate încadra informația în felul său.
Încearcă să îți separi deciziile de investiții de sentimente. Stabilește-ți o strategie clară și respectă-o, chiar și atunci când emoțiile te îndeamnă să faci altceva. Fii sincer cu tine însuți despre cât de mult risc ești dispus să îți asumi. O înțelegere clară a acestui aspect te va ajuta să filtrezi informațiile și să nu te lași influențat de încadrarea emoțională. În lumea investițiilor și a tradingului, informația este putere, dar felul în care este prezentată acea informație poate fi o sabie cu două tăișuri. Fii inteligent și nu lăsa rama să dicteze valoarea tabloului tău financiar. Prezentarea făcută este un rezumat concis și oferă direcții de studiu pentru cei care doresc să aprofundeze subiectul. Acest conținut educativ nu este sponsorizat. Dacă doriți să mă sprijiniți, alegeți unul dintre abonamentele plătite. Am înființat și un grup pe Facebook unde îmi face plăcere să vă invit. Este numit Cercul Prosperității Financiare. Aveți linkul în primul comentariu al materialului. Ca de obicei, mulțumesc frumos tuturor și vă rog să vă abonați și să vă alăturați canalului meu dacă nu ați făcut-o deja. Apăsați butonul de like dacă ați urmărit până aici videoclipul și vă rog să distribuiți acest material ca să ajungă la cât mai multe persoane. Activați, vă rog, clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Vă încurajez să scanați acest cod QR care apare pe ecran și să vă înscrieți în baza de date pentru a primi pe mail update-uri. Las linkul și în zona de comentarii. În continuare, vă invit să vedeți acest episod despre aversiunea la pierdere. Este parte dintr-un playlist despre capcanele psihologice în investiții și trading. Linkul atașat vă trimite să vedeți episodul complet pe YouTube.